Am închis sonorul, s-auzea prea lung. Îl invit și pe fratele meu, pe care nu vrea. L-am invitat și pe fratele meu. El e fratele meu, uite cât ce brawler are. Lui e brawlerii. Uite, el are pe search. Și eu l-am pe... Uite, să vă prezint brawlerii. Uite cam aici o să jucăm. Asta e incompetentul meu. Am început meciul. O să dăm un episod de cu roata, dar nu acum. Așa. Chiar nu mă pricep la Brawl Stars. Chiar nu mă pricep. Mi-au jucat prietenii la trofee. Că eu nu, eu joc doar... păi să mă fac așa, mă antrenez, eu nu joc la trofee. Niște prieteni de mei. Eu de când mă joc cu ei și gata. Nu, m-a omorât. Chiar nu știu cum v-am zis. Gălăgie. O să-mi iară și o față, da, mă. O să mă găsiți voi pe cont. Așa, l-am blocat aiurea. Degeaba, că nu vine nimeni pe acolo. Și un gem acum. Mă arăt. Prietenii îmi câștig brawleri. Uite, de exemplu acum. Hai, el primul. Eu știu el primul de la colegii mei. Omoară ei. M-am uitat la colegii mei cu joc și... Hai, mă, să facem un episod cu Brawl Stars. Dacă m-am uitat eu la voi, eu să joc și eu cum e. Să văd și eu cum e. Așa, și m-am uitat la ei. Uite, de exemplu, acum pierd. Eu nu sunt priceput la jocare. Eu sunt priceput la... Mă invităm un coleg? Nu. E bună sau nu? O șterge sau nu? O șterge sau nu? O să iau cu tară. Da sau nu? Da sau nu? Da sau nu? O șterge? Ok. Mai șters. Ca întotdeauna, dacă vreți, o să apară și el în episodul. O să apare și el în episodul. O să apare și el în episodul 3. Așa, e bun venit, e episodul 3 la mine acum. Că mi-a făcut un prieten de ăsta. Prietenii care vorbeam de Brawl Stars, așa. Nu mă puțin la Brawl Stars. Eu am jucat și un meci, am câștigat. Și acum nu m-am jucat de 2 ani. Nu am făcut... Eu am avut și eu. Acum nu mai am. Să dați mare inimioare și mă căutați pe... Să-mi dau ăsta mine. Dacă vreți să ziceți cum mă cheamă, mă cheamă Eduard Tilioiu. Pe TikTok mă cheamă Eduard decât. Și apare un tip. De exemplu, eu am decât 9 ani. 9 ani. Toată lumea știe pe Max și eu vreau să ajung ca el, Max. Că Max e super fain. Și dacă am auzit că dacă îl înviși pe Max, e imposibil să-l înviși pe Max, e imposibil. Mamă, ia uite că m-am mișcă. Mișcăm brațele. Abia ce 2 la meci. Se durează mai mult așa.
Este, am bătut. 100, bă. Ce-am găsit cu niște gemuri? Ok. Nu mă știu ce stă. Așa de colegi, nu știu așa. Nu știu ce sunt ăstea. Par n-au. Da. Am auzit că sunt oferte. Am prins de nu joacă. Colegul meu nu joacă și un coleg la mine. Așa, și să vă prezint rollerul, dacă tot e primul episod de ăsta să nu. Nita. Colt. Am văzut la colegii mei. Asta. Nu știu ce e asta. Da? Da, incredibil. Hai să la parlet. Mi-mi place ăsta. Nu l-au câștigat. Și asta. Acum, deci nu vreau să dăm un meciul. Așa nu merge. Nu, poate ce bie acolo? Suc de miere. E la bază. Nu cred că suc de miere, că văzut o stea. Eu așa am văzut la colegii mei. O să faceți și noi un videoclip cu... Dar nu acum, nu? Faceți și noi. Sper să se strângă multe like-uri la episodul anterior. Ce vrei? Un cățel de anul, am și eu un cățel. Sălbatic. Eu sunt în Craiova, la rotunda scara 7, apartament la 8 și asta numărul 30. Dacă vreți să sunați la mine, vă aștept la ușă. E da și un, dacă dați și un eu aștept like-urile voastre. Aștept cu mare drag like-urile. Ce tare l-a lovit. Uite, cam de asta nu vreau să mă lovesc, Cătrin. E nașpa dacă te lovești trenul. Cred că te omoară pe am. Te omoară. Așa. Te rog eu. Eu nu m-am prins, trebuie să fiu 10. Yay! Nu. Uite, cum nu l-a lovit? Ești că fu un fantom. Uite. Eu sunt în casă nefăcută, cam și o casă. Dar mea e la Craiova, eu sunt la un băiat acasă. Opt, așa. Cred că vă dați seama cine sunt eu. Băiatul misterios. Toată lumea este pe hâț. Da. Este. E foarte frumos. Ei, postăm videoclipul. E frumos videoclipul. O să apare și fratele meu într-un videoclip, că am jucat și cu el meu, dar e foarte slab. Am jucat și el, e foarte slab. E foarte slab. Bine m-am găsit. Ne jucăm Ce? De fapt, îl avem pe set. Ce ai zis? O să încheiem și noi în 2 minute episodul. O să încheiem și noi episodul. Ce? O să încheiem episodul. Vă aștept data viitoare. Pa, pa!